turci! Aoleu, l-a îngătat! Să-că cură! L-a îngătat la TV-ul! Trage geamul, băi! Aude-i, să piteze, mă! Dacă mă fac trei acum, ia uite! Ia uite-mă, e cercul tău! Ce mă face, mă? Uite, poate răliu, ei, mă! Țipă, mă! Încetă. Aoleu, ia uite-mă, ca la o vată! Mamă, face rău, ei! Aude, treapă! Eu l-am văzut! Aoleu! Ce dapă mi-ai dat în față! Da, dar a trecut pe papucii lui. Gata, nu mai urcă aici. E de belea cu clasul. Urcăm acolo, ar repară. Lasă-l ăla. De pe aici, că mi-ai nenorocire. Papă-l-am! Aude, tată, mai mare piana ca noi! Se prăfărau, dracu, măi! Trebuie să reparăm claxonul, tată. Ia uite aici suspensii. Ia uite. Ăla-i! Ia-uzi, nenele! Pe șosea? Da, mă, că merge în țel. Abia ăsta, bă, dai și nu, fata. Cum vă dai că n-am căzut prin glodurile? Păi n-am căzut prin gloduri și cade pe șosea? Asta nu, le face și noi un pic de... Hai! Hai! Mamă, eu să trec că uți cu sazea acolo. E de la off-road! Flanelul cu duie! Băi, dă-i pe ce dacă îl strângesc, mă, de ce? Asta, bă! Dă-i, mă! Dă-i, mă! Și repară! Reparați service de mers, mă, tată! A, merge! Dă-i! Repară! Rateuri? Păi, dar normal, o mașină care se respectă dă și rateu! Auzi-l, mă! Ia uite aici, BMW-ul! Dă-i! Băi, chiar ne simțim! Dă-i, mă, tati! Lasă că șuim, băi! Hai, drag! Hai, lemne de tot! Dă-o-tă, mă! Ca la nerelogia? Oi? Mă rog, mă! Dă-i domnul aer condiționat! Dă-i aer, dă-i aer! Nu, mă!